Bun venit la etalarea pentru ascendent, lună, soare, pești. Să știți că în momentul în care fac această etalare nu am internet, nu știu când va fi postată, dar să aveți în vedere că fiecare etalare generală are o valabilitate mult mai mare de zile, pentru că ea poate fi vizionată oricând și atunci când vă atrage o etalare. Nu este valabil neapărat timpul respectiv, dar de obicei pun în descriere o perioadă fictivă pentru a vedea valabilitatea. Nu înainte de a vă spune, mulțumesc tuturor celor care mi-au trimis mesaje cu remediile pe care le-au aplicat. Cei care doresc pot aplica remedii care nu vă costă nimic, ci pur și simplu să experimentați dacă doriți. Le aveți pe blogul meu, linkul întotdeauna îl găsiți în descriere. Și etalarea respectivă va fi terminată cu extensie, deci ultimile cărți nu vor fi întoarse. Cei care doresc pot veni pe extensie, este un suport extraordinar de mare pentru mine. În plus, aveți posibilitatea a vedea foarte multe remedii sau toate extensiile propriu-zis, la toate semnele zodiacale. Să vedem acum ce avem aici pentru voi. Mai întâi de toate avem un 6 de spade. Este o perioadă de vindecare sau pur și simplu un tranzit. Poate schimbați casa, poate faceți o călătorie. Să vedem acum despre ce este vorba. Lumea. Deci poate unii chiar faceți o călătorie peste hotare. Wow, justiția. Aș spune că angajații guvernamentali au o perioadă foarte bună în acest moment. Nu vreau vociferări urâte pentru că fiecare are un loc de muncă și fiecare încearcă să-și mențină familia fericită. Deci aici este ceva la care mulți dintre noi poate tindem. Nu contează ce este, bravo acelei persoane care a ajuns pe acel loc și dacă într-adevăr se menține, asta înseamnă că este un tranzit favorabil pentru persoana în cauză. Dar îți spune în același moment să termini ce ai început, pentru că o carte saturniană te pune la punct, disciplină. Deci tot ce este legat de muncă va trebui să fie rezolvat, încheiat. Cartea leului. Cartea leului este încrederea. Vom vedea acum despre ce este vorba. Aici avem 4 de cupe, 6 de monede, deci cu siguranță pentru unii dintre voi este o avansare sau un cadou, iar aici aveți un 10 de spade, cineva care vă subminează poziția respectivă. Și vom vedea de ce. Aici vom avea 3 cărți pe care le vom întoarce când vom merge în extensie. Și bineînțeles, pachetul în sine. După ce vom face clarificarea respectivă, vom mai avea dintr-un pachet ca energie generală. Deci, etalarea va fi oricum închisă, dar cei care doresc vom continua în detalii, vom vedea mai departe. Deci sunteți invitați să veniți la membrii pe Join pentru extensie. Să începem acum. 6 de spade. Ce schimbați aici? Schimbați strategia. Pentru că aveți din nou spade, spade cu spade. De ce? Pajul de monede. E o rutină în care ați intrat, este ceva la care voi vreți să extindeți ceva în afacere și nu merge pentru că ceva e acolo care nu se mișcă și voi vedea acum acest 10 de spade în primul rând. Da, asul de bâte. Deci,
Cu siguranță unii dintre voi veți avea o idee foarte bună, dar acea idee va trebui să fie verificată pentru a vedea cu siguranță că toate lucrurile merg. Dar, încă ceva îți spune. Cu asul acesta de bâte, tot ce a fost blocat până acum începe deodată, brusc, să se miște foarte repede. Ce ar trebui să mai știu de acest 10 de... Oh! De 10 de spade, pajul de spade, vei fi încântat să scapi de dușmanii tăi ascunși. Super! Mergem la cartea Saturnului, care este lumea. Vedeți? Scăpați de dușmani. În schimb, pentru că aveți 10 de spade, 10 de spade, pajul de spade, posibil unii dintre voi să aveți cu de-a face, n-aș spune, o infecție sau ceva de genul, știți cum scoatem pe limbă aftă? De ce o spun? Pentru că 10 de spade, 10 de spade și pajul de spade cu Saturn, energia lui Saturn voi îl aveți în funcție de harta voastră, deci în spatele vostru voi fi în pești, în spatele vostru este vărsătorul și după aceea iarăși din nou este Capricornul. Deci, fiind vărsătorul în casa 12, îmbolnăvirile respective e posibil să aibă de-a face cu comunicarea și cu cum comunicăm noi mai repede și putem să spunem cuvintele corect. Limba are o importanță extraordinară. Și aici îți spune că 10 de spade, 10 de spade și pajul de spade. Haideți să nu zicem că e o bârfă, ci pur și simplu e o comunicare. Și atunci este cel mai, haideți să zicem, cel mai ușor de trecut prin aftă sau ceva ce ține de o infecție bacteriană. Dar lucrurile acestea le știți. Bicarbonatul de sodiu. Bicarbonatul de sodiu este cel mai bun leac pentru toate. Pentru orice tip de ciupercă. Uite că dăm acum, suntem în tarot și dăm și altceva. Dar bineînțeles că asta depinde de fiecare. Dar din experiență proprie, la o aftă am cheltuit nu știu cât pe un gel, deci nu exagerez, era un gel cred că de 28 de euro și efectiv uitasem de bicarbonat și vorbeam cu mama la telefon, locuind în exterior și bunica mea, Dumnezeu să o ierte, îmi spune: dar tu ai uitat, parcă zici când ți se întâmplă ceva, uiți de lucrurile astea. Și zice, dar tu ai uitat că bicarbonatul îl pui direct acolo și 24 de ore deja vezi că o să aibă reacție inversă și te însănătoșești. Deci am uitat. Deci imaginați-vă că o cutiuță de bicarbonat, vorbim de 100 de grame, care puneai foarte puțin, era 70 de cenți și un gel care m-am muncit cu el o săptămână n-a trecut. Deci Saturn voi fiind pești, casa 12 fiind învărsător, guvernat de Saturn, vă arată 10 de spade ca și cum vă pune ceva jos, dar ăla 10 de spade, pentru că l-avem a doua oară aici și cu pajul de spade, iese ca și cum ați avea ceva la vorbire, ceva care nu vă lasă să vorbiți. Ce am mai putea avea aici clar, deci facem și ayurvedic acum, 5 de bâte, deci v-aș ruga să nu beți din paharul nimănui sau să nu vorbiți urât cu nimeni sau să vă comportați normal așa cum este, pentru că acolo este o concurență și sunt de fapt dușmanii voștri. Lupți pentru asta, știi,
Nu fi neglijent deci în privința sănătății, dar cu siguranță cinciul acela de bâte îți arată de fapt ochiul acela, mai ales cu Saturn. Știți că ochiul diavolului în orice hartă natală este Saturn. Pe parcurs vom învăța. Timp să am să vă postez toate trucurile posibile și le învățați singuri. Ce avem aici? Cavalerul de cupe. Aici ar fi bine să respectați opiniile și sfaturile celorlalți, ca să nu îi enervați pe alții. Cartea leului. Regina de monede. Aici îți spune din start să eviți să le nevești. De ce? Leul este regele, el nu face nimic. Și ca regină de monede spui eu acum nu vreau să fac nimic. Dar în momentul în care tu spui că nu vrei să faci nimic, că nu ai chef de nimic, vine 10 ăsta de spade. Ori te dor oasele, ori te doare ceva, ori e ca și cum, oare de ce? Că doar n-am făcut nimic. Ce avem aici? 4 de cupe. Regele de bâte. Din punct de vedere al carierei, voi aveți o carieră frumoasă. E ceva la care vă place. Dar 4 acela de cupe e ceva la care nu vă dă pace mentală. Sau pur și simplu ați obosit și vreau să vizionez filme, seriale, orice, dar nu am chef de nimic. 6 de monede, 3 de bâte. În ce vreți să investiți aici? Luna, o călătorie în exterior sau niște cheltuieli neașteptate, pentru că e o dorință. Luna întotdeauna vă strică planurile, să știți. Chiar dacă spunem că luna îți aduce în funcție de o emoție, tot luna în funcție de emoție îți aduce niște cheltuieli mai mari decât ai dori. Ce ar putea să fie? Regina de cupe. Vedeți, e ceva la care tu ai plăcere să o faci și spui, merit să fac lucrul acesta, deci eu vreau să-l fac. Steaua și oportunitate care vi se ivește este o oportunitate foarte mare de a excela în carieră. Cei care sunteți la pensie. Aici este un bonus care vi se oferă de a face o mică vacanță. Căutați acest lucru pentru că e ceva aici care vă ajută și este pentru voi, aveți 6 ăsta de monede. Pajul de săbii și îndrăgostiți. O decizie pe care trebuie să o luați. Decizia respectivă fie este să schimbați jobul, fie este un plan bine pus la punct pentru a câștiga supremație și a încercați să gândiți logic pentru a nu cade în cursa dușmanilor, pentru că veți avea din partea lor niște propuneri. Nu vă luați după propunerile lor, dar este bine să ascultați de sfaturile altora, care poate sunt în acel domeniu, pentru că depinde de aceste sfaturi dacă voi veți excela. Aici aș spune că obstacolele respective sunt venite din opoziția, din partea opoziției. Este un fel de... Ei încearcă să-ți pună piedică, dar de fapt piedica respectivă te va propulsa pe tine. Eu am altă sugestie unora. Atunci când mi se sapă groapa, le spun să o sape un pic mai mare ca să-mi fac o piscină. Să vedem ce avem aici. Oamenii întotdeauna au ceva de spus, dar poate că unii se nasc ca să-ți dea ție niște obstacole, pur și simplu să nu te lase în pace. De ce ai fi tu fericit? De ce n-ar fi cineva invidios? Deci aici avem 2 cărți care s-au întors, o carte care o vom avea în extensie
Și să vedem aici ce avem. 2 de toamnă și o experiență. Deci, lăsați totul la o parte ce nu vă mai servește și bineînțeles sunt poate și persoane din viața voastră care nu vă mai folosesc la nimic și ar trebui să luați o decizie. Decizia aia trebuia luată de mult timp pentru că v-a încurcat prea mult drumurile și viața e scurtă. Și este o situație care pur și simplu te duce la acea oportunitate. Cântărește bine și să vedem unde vă duce și ce ar trebui să știți. Pentru că doiul ăsta de toamnă înseamnă că îți aduce bucurie în ce vrei să faci, este un talent de a face lucrurile respective, este ca și cum predestinat să faci lucrul acela și să vedem cum va merge mai departe ceea ce voi doriți cu adevărat. Și ce ar putea fi. Numai bine, la revedere, ne auzim. Vă aștept în extensie cei care doriți.